Matematica pare să nu fie și în acest an puntea suspinelor pentru candidații înscriși la evaluarea națională, subiectele primite azi de elevi fiind, în opinia mai multor profesori, destul de accesibile și semnificativ mai ușoare decât cele date la simulare și la examenul de anul trecut. Ultima probă a evaluării naționale, cea scrisă la matematică, nu pare să le fi dat astăzi destule bătăi de cap candidaților. Cel puțin asta susțineau absolvenții școlii gimnaziale Gheorghe Lazar, unde candidații au ieșit cu zâmbetul pe buze. De cât credeți că ați făcut? 11 plus. Deci ați făcut perfect? Da. Câtă pregătire a necesitat acest examen ca să luați nota 10? 4 ani în continuu. Lucrat intens. 4 ani. La Colegiul Național Silvania, la matematică informatică intensiv. Destul de simplu la prima vedere și s-a dat mai ușor ca la simulare și la sesiunea specială. Care subiect ți-a ridicat problema? Asta e corigență. Niciun examen. Extrem de ușor. Asta nu e ceva ce ar fi trebuit să fie dat. Adică? Adică primul subiect îl putea face și un preșcolar. Subiectul al doilea extrem de ușor și al treilea nu mai vorbim. Cu puțină trigonometrie, exercițiul 2 era extrem de ușor. Cât crezi tu că o să iei? 10, curat, fără probleme. Și la clasă ce medie ai avut? 6. Ușor. Cât crezi că o să iei? Peste 9, sper, adică da. Care punct ți-a ridicat probleme? Am avut probleme la prima problemă, la punctul C. Profesorii de matematică ai școlii au așteptat pe candidați la ieșirea de la examen și le-au mai temperat optimismul. Lateral, triunghiul ăla, da? Deci sinusul se cere. Sinusul era radical. Aici am făcut. Repede. Deci ești aici lateral triunghiul ăla, da? Da, eu am făcut cu aria. Că... Da, hai face. Cum ai făcut cu aria? Deci am fost aici în punctul mâi și nu. Așa, deci ești așa triunghiul ăsta, da? V, N, ori sinus ăsta, ori V, M pe 2. Deci aria? Da, da. Că tu știai VO. Da. Aha. Și ai zis, aria este cât este, ai calculat, adică știai, VO ai aflat-o, că nu știai. Da, da, da. Așa. Și pe urmă ai zis că este V, ori V, ori sin de unghiul ăla pe 2. Și ai zis că ăla e tot 90. Da. Sunt de acord cu tine, dar dacă ai scris, e perfect. Dacă nu, e minus 0,5. Nu știu dacă ai scris. Ai scris, mă, bine. Hai, de la școala asta stare buni. Da? Da, da. Acum eu am predat la două clase de opt. Subiectele au fost rezonabile, subiectul e bine făcut, după părerea mea. Deci e bine făcut, are și lucruri, e bine făcut. Pe oricine poate pune în dificultate, dar în gener, deci sunt lucruri, nu depășesc programa, e bine ales, cam acoperă, cam tot ce e de acoperit. Eu zic că e bine ales, foarte bine ales. Are ceva, trebuie să ia toată lumea 10, nu trebuie departajați un pic. Dar zic că e foarte, foarte bine ales. Eu așa zic. Candidații vor afla cât de bine s-au descurcat la probele evaluării naționale vineri, 26 iunie, când este programată afișarea rezultatelor, înainte de ora 16. Între orele 16 și 20, cei nemulțumiți de note vor putea depune la centrele de examen contestații, rezultatele finale după soluționarea contestațiilor urmând să fie afișate marți 30 iunie.